unde eram noi. E în dreapta acolo. Ce suntem Ce așa? dracu face ăla? Că trebuie să vină la el, nu-și dă seama, what the fuck. Mamă. Bă, noi nu cred că suntem bine. Eu i-am dat acum medkit. De ce? Gen, dacă e să-mi dea... Ia că le bag pe toate. Adică să fiu stil... Nu vine cazul la noi. Da, știu. Dar Ți-am uite, zis? s-a căcat pe el. What the fuck, ce merge așa? Oh my god. Bă, dacă mă duc în spatele lui, mă duc în altă parte și îi dau flank? Nu. Ca să nu stăm în același loc? Stă bine așa. Da, bine. O să-l ia. M-am văzut. Mapule. Vine gazul. L-ai luat? E mașina. Mamă, e rău de Uite tot. cum merge, oh my god. Hai, Hai că nu e mort. E mort în gaz. What the fuck? Era mașina foc, am murit. Bă, a coborât. Mamă, ce lagare. Uite ce lagare. What the fuck? L-am omorât. Nice. Good job. Oh my god. Mamă, ce lag avea? Ai văzut? Și așa, doamnelor și domnilor, se Screenshot. câștigă H1Z1 King of the Kill. Mamă,